Cam așa este vântul la Belvedere, la altitudinea asta. Și se presupune că inginerul ar fi colaborat cu naziștii. Acest turn, ca și un far, i-ar fi ajutat pe cei cu U-boat, cu submarinele, să ajungă până aici. De aici naziștii puteau să plece după război pentru a scăpa de eventuale repercusiuni. Sau până dimineața, în traducere liberă. Prima noastră zi plină în Fuerteventura. Micul dejun. Vedem că e cam înorat. Vom vedea ce vom face astăzi. Dar nu ne deranjează. Absolut deloc. Cam liber la piscină? În căzură după miez. Da. Nu va mai fi la fel de liber. Probabil că nu. Terminăm cu micul dejun și plecăm pe undeva să vedem ce are insula de oferit. Fuerteventura mai este supranumită sau denumită și insula caprelor, deoarece pe insulă trăiesc mai multe capre decât persoane, oameni. Mulțumesc, frățica! Insula este cea mai aridă dintre insulele Canare. Peisajul probabil cu care o să vă obișnuim în viitoarele filmări arată cam așa. Adică e uscat. Sunt foarte puține precipitații, de aici totul este arid și foarte uscat. Dar avantajul Fuerteventurii este că dintre toate Canarele are cele mai multe plaje naturale cu nisip. Fenomenul Calima, care se întâlnește în toate Canarele, este furtuna de nisip care vine dinspre Africa. Aici se simte cel mai puternic. Acum este o asemenea furtună de nisip probabil în Africa, pentru că azi dimineață, uitați-vă, vă arăt poza aceasta. Azi dimineață soarele, când a răsărit, se vedea o culoare galbenă și nu reușea să pătrundă prin nisipul care vine de peste mare. Insula este cea mai apropiată de Africa, este la doar 97 de kilometri de coasta africană. Am simțit noi nevoia să ne readucem aminte de Peru, de ziua aia când am mers la Machu Picchu. Da, drumul cu mașina până la Machu Picchu. Da. Sau până la Hidrocentrală, Aguascalientes, da. Așa, dar mai ținem să explorăm. Așa că... Da, drumul este cam așa. Am avut parte și de o autostradă. Dar acum vom avea 15 km Da, de drum așa. se vede. Da, acolo merg mașina. Diferența este că este destul de circulat Da, drumul este circulat. față de cel din Peru. Da. Și avem mașină mai înaltă, Furia Roja din Peru. Dacă vă aduceți aminte să vă uitați la filmări, era mai joasă. Am și rămas fără bala din spate, da. Aici nu vom rămâne cu siguranță fără beri. Nici fără beri nu vom rămâne. Am trecut un deal și priveliștea s-a schimbat, arată cam așa. Foarte fain. Acolo jos vom merge. La Playa de Cofet. Drumul interesant până aici, fiind mulți turiști care probabil nu au văzut unii dintre ei niciodată drumuri din astea.
foarte supărat, foarte triști. Multă lume sau multe mașini pentru cât de aglomerat era drumul. Așa se numește? Wow, câți aerosoli! Plajă cât vezi cu ochii. Chiar cât vezi cu ochii. Lată și lungă. De aici, de la gata, ne pregătim de plecare de la plaja Cofet. Plaja cred că... Da, Cofete. Plaja cred că are o lungime, nu pot să estimez, dar între 5 și 7 km. Nu este supravegheată, dar e superb. Și de aici urmează să mergem tot în apropiere la clădirea care o vedeți în depărtare. Când ajungem acolo vă povestim câte ceva despre ea. Kona Roja sau Furia Roja arată bine după tura de off-road. Cred că merită o spălare. Mai încolo. La plaja Cofete se poate ajunge și probabil cu ceva microbuz. Drumul ăsta pe care am mers, nu știu, 10-18 km, parcă scria. Total 18. Da, neasfaltat, e singurul de pe insulă, de genul ăsta. Probabil că nu asfaltează pentru că e doar această plajă și o mică comunitate. Chiar în apropierea plajei. Mergem către clădirea care v-am arătat-o. Casa de Winter. Și vă povestim despre ea. Da, se pare că sunt 18 km până la... Noi acum mergem la Casa de los Winter. Pe tot un astfel de drum. Se pare că nu vor. Ne aflăm lângă Casa de los Winter, așa se numește mai nou, în zona Fuerteventura, în partea de sud a insulei, și casa este una dintre casele cu controverse. De ce? Pentru că a fost construită de către inginerul german Gustav Winter. Acum, anul construcției nu este foarte clar. Unii afirmă că ar fi fost construită în anul 1920, alții în 1940, iar chiar proprietarul spune că în 1958. De ce controverse? Pentru că se presupune, aici este turnul, unde erau pe
vremuri o lumină care semăna cea unui far și se presupune că inginerul ar fi colaborat cu naziștii. Acest turn ca și un far i-ar fi ajutat pe cei cu U-boat, cu submarinele să ajungă până aici. De aici naziștii puteau să plece după război pentru a scăpa de eventuale repercursiuni. Asta e vorba despre teoria conspirației, dar soția proprietarului, ea a decedat mai târziu. După 2000, dar a afirmat că a fost strict construită clădirea pentru a studia terenul din zonă pentru agricultură. Da, ciudată chestia, ca să susținem teoria conspirației, ciudată partea cu agricultură, pentru că zona arată... Da, zona arată cam așa. În afară de priveliștea frumoasă asupra oceanului... Poate cultivau pietre. Sau veverițele. Da, creșteau veverițe. Sigur le veți vedea într-o filmare. Da, nu, în filmarea dinainte ați văzut veverița cum s-a apropiat de noi. Asta este casa Winter, se poate vizita, n-am înțeles exact de ce acum în momentul acesta n-am putut să intrăm în ea, sau poate putem intra pe acolo. Hai să încercăm. Dar nu, că e închis. Da. Cam așa este vântul la Belvedere, la altitudine. Iuhu! Coafura rezistă, după cum spunea și Lavi. Cred că bate vântul cu vreo 70-80 la oră. Ați văzut sau ați auzit, că nu prea aveați ce să vedeți. Faină priveliștea de sus. Mergem să mai vedem și alte lucruri. În civilizație de data asta. În aceeași parte a insulei ne-am întors în civilizație. Da. Suntem în Moro Jable. Jable. Asta este un orășel, oraș, stațiune. Cea mai mare stațiune din partea sudică a insulei. Aici am văzut că predomină turiștii germani. Suntem la ora... E o pasăre care face așa zgomotul ăsta, da? E ora 18. Lumea încă mai este la plajă, dar aici există și viață de noapte. Pentru cei care vreți să vizitați insula, aici este un loc în care sunt și baruri, cluburi. La vânătoare. Asta a fost băița de seară la Playa del Matoral. Bate un vânt năpraznic. Ați văzut din dronă, n-am putut să ridic mai sus drona. Încă o plajă foarte lungă, foarte lată, deloc aglomerată. Mergem să ne mai plimbăm puțin
pe aici, mergem la mașină și mergem către cazarea noastră. Ne-am întors, e ora 9. Da, și 10. Lumea cântă, dansează, se simte bine. Am ajuns și la cazare, încheiem seara, încheiem ziua, prima zi plină din Fuerteventura, cu un pahar de vin din Canare. Concluzii ale primei zile, ne-a plăcut, plajele sunt foarte mari, late, lungi. Am văzut pe drum, poate o să ajungem, încă nu știm, am văzut 3 lucruri interesante, o grădină botanică despre care am citit că ar fi una dintre cele mai mari din Europa, o grădină zoo care era prezentată o girafă și Lavi vrea o plimbare cu cămilele. Având în vedere că în Dubai Da. doar am fost urcată pe o cămilă, sunt dornică să fac și o plimbare cu o cămilă. Poate ajungem și le vedem, dar vedea. am văzut că sunt lucruri și sau atracții și pentru cei mici, cel puțin parcul zoo cu girafe, arăta interesant de afară. O oază de verdeață în mijlocul unui deșert. Așa că vă urăm toate cele bune, ales gute, seară faină și ne vedem mâine.